mamă, bă, hai că am înțeles, bă, ești codat, bă, n-am, bă, vede treabă că și-o codat, bă, dar să ai și ăla de la TZ, bă, în tag, mă. Cine? Ce mă, ce are? Ninja. Nu-ți place? Ai... Bă, da, tragi bine rău, bravo. Am venit de bunul de salam, cu cel mai tare